Ne-am întrebat dacă viața într-un camping nudist chiar e diferită atunci când ești pe o insulă. Am ajuns pe insula Cârc, în campingul nudist Bonțuluca, așezat între mare și stânci, ca să vedem cum arată viața atunci când încetinești cu adevărat. Fără resorturi, fără aglomerație, doar mare, stânci și poteci care leagă plaje sălbatice. Aici, nudismul nu e despre a fi dezbrăcat, ci despre libertatea de a fi bine cu tine însuți, respect, liniște și ritmul în care începi să trăiești. Bonțuluca nu e o vacanță, e un ritm și asta e experiența noastră. Am vizitat Novigrad și Poreci, două orașe emblematice din Istria, frumoase și pline de istorie. Le-am simțit ritmul, dar nu ne-am oprit pentru că destinația noastră era alta. Liniștea pe care o căutam nu era într-un oraș. Novigrad, Stanova. Dușuri frumos. Am început din Novigrad, un oraș mic, cochet, cu ritm calm și mare la fiecare colț. A fost o oprire scurtă, genul de loc în care te plimbi fără plan, doar ca să mai bifezi o vizită. Evident, deși influențele Italiei au învățat să toaleteze pinii așa frumos. Turnurile lor tipice. Pește proaspăt, calcan ăsta plat, foarte bun. Trebuie să încercăm și noi. Fistic cu mascarpone și nuci. foarte bun și portocale cu ghimbir și ciocolată neagră. Ce castel? De fapt e hotel. Pare rău Croația, da. 14 euro, două înghețate, două gusturi fiecare. Versus Italia, 9 euro, de două ori două gusturi. Și nu e mai bună. Prețurile în patiserie un pic cam mari. Ce are dreptate lumea. S-a scumpit Croația.
Preț, marcare standard, 1,50 € peste tot și motovun și în Novigrad prima oră obligatorie. Zic că e decent. Pâine 500 de grame. de grame. Laptele mai scump ca la noi. Poreci e mai animat, mai turistic, mai intens. Frumos, fără discuție, dar tocmai agitația asta ne-a confirmat că aveam nevoie de altceva. Ați venit în Poreci. Peste tot excursii private. În schimb, uite, astea pescărești sunt drăguțe. Basilica e o frasie sau patrimoniu UNESCO. Istoria e peste tot aici, frumoasă și bine păstrată, dar totul avea un ritm care nu era al nostru.
Așa că am lăsat orașele din peninsulă în urmă și am pornit spre insula Cârg, spre un camping naturist despre care auzisem că e diferit. Rijeka, orașul port al croaților. Kilometru după kilometru, asfaltul devenea doar drumul spre ceva mai simplu. Un detaliu util dacă vii pe aici: podul spre Cârg nu se mai plătește, porțile de taxare sunt goale, treci direct și îți vezi de drum. Cu fiecare curbă, marea începea să apară din ce în ce mai des și simțeam că ne apropiem de locul pe care îl căutam. Suluca Camping de la Valamare. Scuze că le facem reclamă, dar neplătită. Firma asta chiar face treabă bună. Exact ca în Italia, prin orășele se întâmplă drumul să fie îngustat, treci la 10 cm de casă. Ne doream un loc simplu, apă limpede, plaje sălbatice, mai puțină lume și libertatea de a fi exact așa cum suntem, fără grabă, fără presiune. Campingul Bunțuluca ne-a întâmpinat așezat în pantă, cu marea deschisă în față, simplu, natural, fără artificii, exact genul de loc pe care l-aveam în minte. Primele ore au fost despre orientare, recepția, băile, potecile și liniștea pe care trebuia să o descoperim singuri. Una din bai bărbați, duș. În ziua sosirii a fost mai înorat, iar plaja era mai aerisită decât ne imaginam, un început liniștit, fără aglomerație. Și fără să ne grăbim, am intrat în apă pentru prima dată. Acesta este un vlog educativ despre viața într-un camping nudist. Toate cadrele sensibile sunt blurate conform politicii YouTube. Am ajuns în Bunțuluca. Plaja e super, priveliștea la fel. Prima băiță de pe insula Cârg de anul ăsta. Zi, Laura, cum ți se pare campingul? Prima impresie? Foarte înghesuit, cantitate. Da. Așa e foarte faină zona, pasajele faine, numai că un pic acelele haotice, adică nu știu. Parcă sunt mai mici ca dincolo la Solaris. Aș rătăci aici.
Cum e prima baie? Apa? Bună, curată, limpede. O idee mai rece? Da, mai rece decât în Solaris. Am venit pe insulă. N-ai vrut în orașul cu P, am venit în orașul cu S, insulă. Laura zice că în campingul celălalt merita o stea în plus și ăsta una în minus. Bine, asta în plus pentru plajă, că e mai faină, dar celălalt pentru interior și amenajare era mult mai... Dar și aici băile scurate. Dar cele mai generoase avea intimitate mai multă, că erau plantate, Gard viu. da, gardă la viu. Aici un pic prea expuse. Mai vedem. Vremea a fost schimbătoare, iar campingul nu era o zonă izolată. Oamenii îmbrăcați traversau zona, intimitatea nu era mereu perfectă, iar liniștea trebuia căutată. Toată plaja din fața campingului e nudistă prin tradiție, dar multă lume vine din Bașca și se îndreaptă spre plajele mai mici și mai sălbatice de-a lungul coastei, fiindcă pe plaja principală din sat, deși mare, nu prea mai este loc și libertate de mișcare. Fiindcă aici este o plajă naturistă, mulți își continuă drumul pe potecă, dar aici, pe toată coasta, costumul de baie e opțional. Aici e despre cum alegi să te simți. Noi am ales să fim cât mai liberi și relaxați. De aici începe, de fapt, schimbarea. Primul golfuleț. Plaja Bonțuluca. Prima excursie în seara asta. Ce liniște ui. Ar fi barca aia din larg. Ceva chefli pe ea. Abia se aude marea. Acolo în depărtare se vede Bașca. Și aici, cum se cheamă tehnica asta de a pune pe pietrele în echilibru? Știe cineva să-mi scrie în comentarii. Există riscuri de căderi de pietre. Aici e sectorul mai periculos. Și avem trasee de De la Luca. drumeție. De la Luca am sunat pe la scut. Ce lui? Ceva plajă renumită. Și sunt marcate. Dar noi ne întoarcem în camping. Plaja Bonțuluca l-a simțit. Putem filma că nu este lume acum. Verificăm prețurile la meniul campingul, restaurantul. Seafood pentru 2 persoane, 24 de euro. Așa. Trebuie să vedem și ce conține. Salată de octopus, 16 euro. Așa. Salate, burger. Salate cu 16, ton, cu pui, 18, 15. euro.
Nici cel mai ieftin, Caesar, nici cel mai 15 scump. euro. Paste, Supe 6 euro supă. de roșii, de creveți, de pește. Am primit parcela 107. N-am avut timp să filmăm montarea și instalarea, că am avut și un pic de treabă. Dar cam aceeași chestie. Cortul, bucătăria și masa. Și aici parcă mașină. Aici mergem la baie. Loc de spălat vase. Și dușurile. Cabine separate. Chiuveta. Cabina de duș destul de spațioasă. Mai un cuier. Și duș. Scurgere frumos făcută. Asta e zona N, fără parcele delimitate. Recomandarea noastră e zona, spune de la recepție care e zona umbrită, care nu. Recomandarea noastră e să nu plătiți aia 50-60 de euro în plus cum am plătit noi, ci efectiv să veniți să vă căutați un loc. Aici era un loc frumos, dar era ocupat din păcate. Aici între pomi, poți să vii și cu mașina până aici. E parcă mai liniște. Noi ne-am luat lângă drum asfaltat, parcele confort, dar sincer nu cred că merită. Am ieșit de la duș. Măcar Dar apoi am intrat în ritm, ținuta liberă, băi în mare, plaje nudiste legate prin poteci, alergări până în Bașca, mese simple, dușuri, soare, apă și zile care nu mai aveau nevoie de program. Paste integrale, de sos Sos cu busuioc din Italia Italia. și avem și un vin la rece. Lumea la camping de obicei gătește. Ne-am luat și noi o plită, am văzut la niște francezi, cu inducție, foarte ok, găsit-o Laura. Și niște paste cu parmezan, sos Gata, busuioc. preparat. S-au spus de italience la borcan. Și așa mai economisești la mesele la restaurant. Recomandarea noastră e să luați vin sau orice, să vă faceți stocuri dacă treceți prin Italia. De 2 ori mai ieftin ca și Croația, ca și Austria, super prețuri. Sticlă de vin și de 3 ori mai ieftină. Și mai, eu zic că sunt mai bune decât cele de la Croația. Și trebuie să lucrez un pic. La 12:30, 11 septembrie,
Gândiți-vă că efectiv toată plaja de nudiști, un singur loc am găsit și ăla la 1,2 m de o doamnă și un cuplu. Noi încercăm să respectăm spațiul personal. Nu este loc, pur și simplu. Da, trebuie să-mi iau sandalele de la Decathlon. De aglomerat. Foarte frumos, dar e foarte aglomerat. Am făcut o baie și mergem mai departe. Efectiv, zona asta vine lumea din Bașca și mai mult stau cu textilele pe ei decât dezbrăcați. Și nu e loc, pur și simplu, nu e niciun loc. Bunțul Luca nu e despre a fi dezbrăcat tot timpul, ci despre a te simți liber și bine cu tine, cu propriul corp și cu perechea ta, într-un loc care, cu bune și cu mici imperfecțiuni, te învață să încetinești și să respiri. Ieri ne-a plouat toată ziua. Ieri am stat mai mult în cort, ploaie din aia așa ușoară de toamnă și vreau să tragem o concluzie de fapt, acum după câteva zile, în camping Munțul Luca, al doilea camping nudist din Croația de anul ăsta. Ce părere ai, Laura? Cum e aici? Cum ți se pare? Mai mulți tineri, Da? e mai indiferentă, Mixul de... nu e așa sociabilă ca dincolo. Unii am povestit, cu alții nu. Da, cam peste tot. Dar spiritul ăla așa de camaraderie din celălalt camping parcă nu îl găsim și aici. Morgan. Da. Înveți să spui bună dimineața în mai multe limbi în camping. Dobro jutro. Dobro jutro. În limbile slave, croată, slovenă, sârbească, toate sunt la fel. Mic dejun, un pic de legume, ceva șuncă, niște cașcaval. Lapte. Poftă mare! Și brânzică. Cașcaval TLC. Nu cântăreț. Vecinul, cred că e ceva sloven. Și zilele trecute ne dă deșteptarea și stingerea cu o trompetistă. Recomandare de la un cuplu francez, să ne cumpărăm cardul ăsta și ai niște reduceri incredibile, 24 de euro aproape, camping card ACSI, și plătim jumătate de preț, adică 21 de euro pe noapte versus cât plătim acum? 40. Wow! Mulțumit! Deci am greșit, era dita mai anunțul la recepție și cardul ăsta e acceptat în perioada 25 aprilie 6 iunie și din 5 septembrie până în 6 octombrie.
Deci dacă veniți în septembrie, asta e super deal. Mulțumesc, Lucia. Loc de spălat rufe și haine. Și am mai învățat ceva astăzi de la o doamnă germană mai în vârstă cu experiență aici. Noi am plătit 7 euro pentru spălare la mașina asta nouă. Să alegi programul, bagi o fisă ce ți dă de la recepție, îți trece pe factură plata sau plătești la pe loc. Cu detergent de rufe inclus. Și apeși pe butonul de start după ce ai băgat fisa și s-a făcut aici verde. Doar că, zice doamna, mai sunt niște mașini vechi. Zice că peste 30 de ani. Și la asta poți să speli gratuit. Na. Plătim, trăim și învățăm. Plaja campingului, toată lumea stă dezbrăcată. Asta e regula. Mici excepții. Cine e cu slip de baie stă în capăt. Doamnele, 1% sunt exceptate. Poate să fie perioada aia lunii. Dar în general toată lumea stă fără costum de baie. După câteva zile aici, lucrurile au început să devină uzuale. Cafeaua de dimineață, plimbările prin camping, prosopele uitate pe sfoară, toate fără grabă. La început părea neobișnuit să faci lucrurile simple complet liber, dar încet am realizat că nu mai era despre nudism, ci despre confort și naturalețe. Gătitul, mesele împreună, micile rutine zilnice au început să ne ancoreze în locul ăsta. Nu mai eram doar în vizită, începeam să trăim cu adevărat experiența. Facem clătite în camping, Premieră și asta pentru noi. dulceață de prune adusă de acasă și unde rapide avem. Uite aici. Cam asta o să fie umplutură. Așa. Masterchef Lenții. Și rezultatul final. Chiar o duzină serioasă. Putem să punem. Delicioso. Musafiri nepoftiți în camping. Asta e unul din micile dezavantaje. Viața în camping. Noi am venit în regnul lor natural. Noi suntem intruși.
plating, masă de prânz a la Laura. Cartofi, rondele, nu scrijele ca în Bucovina, ci și cu ce mai avem aici? Zucchini. Și ceva sos interesant de muștar, ou și chefir. Iaurt. Iaurt. Aduci pituca să o hăliem un pic. Da, pâinea. Dar n-ai ce idei, pace, las că se scurge. Aici am vrut să fac ca să nu mai intre pe suport, să vină pe lateral. Pare că se oprește. Sunt și dezavantaje când vin septembrie la mare. Mai poți să prinzi o zi, două cu ploaie. Dar avem pelerine de ploaie. Este uscător de haine, dacă nu putem usca hainele. Și facem treburi casnice. Ce facem astăzi? Spălat niște rufe, le-am pus la uscător. Da, observați ce valuri sunt larg și aici în golf e mult mai liniștită apa. E ceva vânt, azi a fost tot așa. Ploaie, soare, vânt și din nou nori amenințători de ploaie. Ultima zi de camping în Bunțuluca. Niște concluzii finale. A fost frumos. Am alternat cu activități. Dar ia zi, Laura, părerea ta. Unde ți-a plăcut mai mult? Dincolo de celălalt camping? Solaris, că erau parcelele mai generoase, mai altfel împărțite, mai intimitate. Era gardul la viu. Era întregimea parcela. Plus, cred că am primit un loc mai fain acolo. Și nu era atât de vin. Aici parcă prea multă lume. Drumeți care trec prin camping. Plus că erau și tomberoanele de mine, sus de noi și toată lumea ca să arunce. La tomberoane. Nu vreau să jignesc pe nimeni, dar aruncau la sticle, frate, înseamnă că se și consumă. Na. Sunt în vacanță. Deci, una peste alta a fost frumos. Sper să iasă un vlog fain. Să înțelegeți și voi ce înseamnă FKK Culture. Și să, dacă v-a plăcut, să vă abonați, să dați subscribe și să ne lăsați comentarii. La revedere! Pe măsură ce se lasă liniștea peste camping, vrem să spunem un mare mulțumim echipei Valamar de la recepție pentru zâmbete, răbdare și ajutor la fiecare pas. Salutări speciale Luciei, roșcata de la recepție, ne-ai făcut să ne simțim ca acasă din prima zi. Ne-au spus că aleg să lucreze aici pentru că oamenii din campingul nudist sunt mai respectoși și sinceri, am simțit asta în fiecare moment. Mulțumim și echipei care a avut grijă zilnic de curățenie. Munca voastră se vede și se simte, în special lui Alma, fata mărunțică din Filipine, care ne-a spus simplu: chiar dacă venim din culturi diferite, ne putem respecta alegerile. Nu e nevoie să ne judecăm unii pe alții și putem trăi în armonie. Asta am găsit aici, respect, libertate și oameni frumoși, iar povestea noastră în Bașca continuă.